Pompierii, bună ziua, pe ce stradă? În interior posibil 2 persoane. Zilnic, operatorii serviciului 901 au zeci de solicitări. De multe ori este nevoie și de intervenția poliției, medicilor de la urgență sau a serviciului gaze. Iau aproximativ 2-3 minute, independenți cu câte apeluri avem. 2-3 minute pentru o persoană care se află într-o situație critică sau are nevoie de ajutor medical, este prea mult. Odată cu implementarea sistemului național unic pentru apeluri de urgență 112, toate serviciile vor fi informate în același timp despre producerea unei situații excepționale. În aceste condiții nu vor mai exista cazuri când, spre exemplu, pompierii vor trebui să apeleze la serviciul de urgență sau la poliție. Aceasta va reduce la maximum timpul de intervenție a echipajelor. Autoritățile au dispus înființarea serviciului 112 în 2009, dar lucrurile bat pasul pe loc. În 2011 a fost elaborat proiectul legii cu privire la sistemul 112. În cadrul vizării au apărut mai multe obiecții din ministerele care nemijlocit sunt implicate în acest proces, ca Ministerul de Interne, de exemplu, Serviciul Situații Excepționale, care au dorit să gestioneze acest proiect. Solicitați de Publica TV, responsabili de la interne, nu au dorit să comenteze situația. Dacă sistemul va fi pus în funcțiune, autoritățile vor trebui să identifice și surse financiare. În România, anual pentru întreținerea acestui sistem sunt cheltuite 10 milioane de euro.